Imaginați-vă că vă investiți economiile de o viață sau capitalul companiei dumneavoastră într-o mașină care promite să vă fie aliată pe drum. Dar, în loc de profituri, ceea ce găsiți este o fundătură de ateliere extrem de scumpe, piese de schimb fantomă și o valoare care se prăbușește mai repede decât un motor fără ulei. Piața este plină de capcane deghizate în oportunități. Astăzi, într-o listă pe care nu ați vrea să o vadă mecanicul dumneavoastră, vă dezvăluim cele 12 mărci și modele de camioane care sunt în faliment tehnic, financiar sau comercial. Dacă vedeți oricare dintre acestea într-un lot de ocazie, fugiți în direcția opusă. Începem cu numărul 12. Numărul 12. Sterling Actera. Istoria lui Sterling Actera este un manual despre cum să dispari fără să faci zgomot. Născut din fuziunea rămășițelor vechi Ford Heavy Truck și a liniei de afaceri Sterling de la Freightliner, Actera a fost prezentat ca un camion de serviciu mediu și greu, un concurent direct pentru International și Ford din acea epocă. Avea un aspect pătrățos și funcțional, iar în inima sa băteau motoare Cummins sau Detroit Diesel destul de convenționale. Problema nu a fost niciodată designul său inițial, ci sentința sa la moarte. Când Daimler, proprietarul Freightliner și, prin urmare, al Sterling, a decis în 2009 să închidă marca pentru totdeauna, nu a încetat doar să producă camioane. A început un proces lent și agonizant de desființare a rețelei sale de suport. A cumpăra un Actera astăzi înseamnă a cumpăra o fantomă. Înseamnă a achiziționa un vehicul a cărui existență corporativă a fost ștearsă. Nu există suport oficial din partea producătorului. Nu există linii telefonice de asistență tehnică Sterling. Manualele de service au devenit relicve de colecție. Adevăratul infern însă este la piese de schimb. Deși împărtășește unele componente cu alte Freightliner din acea epocă, Actera avea o cantitate semnificativă de piese exclusive. Ornamente, elemente de cabină, module electrice, suporturi, sisteme de climatizare. Când una dintre aceste componente cedează, începe o vânătoare epică. Nu este ca și cum ai căuta o piesă de schimb pentru un Freightliner Century care a fost produs în milioane. Înseamnă să navighezi prin cimitire de mașini îndepărtate, forumuri de internet abandonate și ateliere mici care doar poate, au o piesă ruginită pe un raft prăfuit. Costul acestei căutări nu este doar monetar, este și temporal. Camionul dumneavoastră poate petrece săptămâni sau luni imobilizat, așteptând să apară o pedală de frână, un mâner de fereastră sau un ansamblu de instrumente. Actera este personificarea morții prin abandon. Nu este inerent rău, dar lumea a mers înainte fără el, iar a-l târî în prezent este o sarcină titanică, costisitoare și, în majoritatea cazurilor, irațională din punct de vedere economic. Este primul de pe lista noastră, deoarece cel mai mare defect al său este absența sprijinului, a viitorului și a bunului simț pentru oricine decide să parieze pe el. Numărul 11. Ford Cargo. Ford Cargo este o icoană. În multe țări, în special în Europa și America Latină, a definit timp de decenii cum arăta un camion rigid de distribuție. Cabina sa cu acces jos, robustețea sa percepută și prestigiul ovalului albastru l-au transformat într-un bestseller. Dar timpul și kilometrii nu au fost blânzi cu generațiile anterioare redesenării integrale din decada anului 2010. A te avânta în cumpărarea unui Cargo vechi, mai ales a celor din anii 90 și începutul anilor 2000, este ca și cum ai deschide o cutie a Pandorei plină de gremlini electrici și afecțiuni cronice ale suspensiei. Problemele electrice sunt legendare. Camioanele Cargo din acea epocă sufereau de o cablare care, de-a lungul anilor, pare să-și dezvolte o minte proprie. Conectorii oxidează, izolațiile se crapă și circuitele încep să se comporte într-un mod spectral. Lumini care se aprind singure, indicatoare care clipesc fără motiv, defecțiuni intermitente la injectoare sau la senzori, care îi lasă pe șofer și pe mecanic într-un joc perpetu de ghicitori. Diagnosticarea acestor defecțiuni necesită o răbdare de sfinți și un electrician specializat care este deja o specie pe cale de dispariție. Nu este o problemă care să vă lase în pană mereu, dar este o sursă constantă de mici frustrări și cheltuieli neașteptate. Dar dacă electricitatea este sistemul nervos bolnav, suspensia față este piciorul rupt care nu s-a vindecat niciodată bine.
Multe dintre aceste camioane cargo foloseau un sistem de suspensie cu arcuri lamelare, față cu un design care suferea teribil la sarcini inegale sau pe drumuri în stare proastă. Suporturile arcurilor, bucșele și componentele asociate direcției se uzează cu o rapiditate neobișnuită. Rezultatul este un camion care navighează pe șosea, care necesită corecții constante la volan și care uzează anvelopele inegal într-un mod alarmant. Menținerea alinierii și geometriei corecte devine o bătălie pierdută, o groapă fără fund în care să arunci bani în piese de schimb și manoperă. A cumpăra un camion cargo vechi înseamnă a cumpăra o bucată de istorie. Da, dar este o istorie scrisă cu facturi de atelier, ore de diagnosticare și preocuparea constantă a ceea ce va ceda data viitoare când pornești contactul. Este un clasic, dar, ca multe clasice, întreținerea sa este un hobby costisitor, nu baza unei afaceri profitabile. Dar dacă electricitatea este sistemul nervos bolnav, suspensia față este piciorul rupt care nu s-a vindecat niciodată bine. Multe dintre aceste camioane cargo foloseau un sistem de suspensie cu arcuri lamelare față cu un design care suferea teribil la sarcini inegale sau pe drumuri în stare proastă. Suporturile arcurilor, bucșele și componentele asociate direcției se uzează cu o rapiditate neobișnuită. Rezultatul este un camion care navighează pe șosea, care necesită corecții constante la volan și care uzează anvelopele inegal într-un mod alarmant. Menținerea alinierii și geometriei corecte devine o bătălie pierdută, o groapă fără fund în care să arunci bani în piese de schimb și manoperă. A cumpăra un camion cargo vechi înseamnă a cumpăra o bucată de istorie, da, dar este o istorie scrisă cu facturi de atelier, ore de diagnosticare și preocuparea constantă a ceea ce va ceda data viitoare când pornești contactul. Este un clasic, dar, ca multe clasice, întreținerea sa este un hobby costisitor, nu baza unei afaceri profitabile. A vorbi despre Marmon din anii 90 înseamnă a vorbi despre o legendă, despre un camion care era construit aproape manual, cu o calitate a materialelor și un nivel de personalizare care rivaliza cu mașinile de lux. Erau mașinile alese de cei mai de succes proprietari operatori, cei care își doreau ceva unic, supradimensionat și cu o prezență pe șosea care să facă asfaltul să tremure. Un Marmon bine întreținut din acea epocă este o operă de artă pe roți. Și aici este problema. Bine întreținut este un concept care, pentru un Marmon, are un preț care poate depăși pe cel al unui camion nou de gamă medie. Coșmarul lui Marmon este cel al specializării extreme. Practic, nimic din acel camion nu era standard. Nu împărțea aproape nicio componentă cu alte mărci. Șasiul, cabina, electronica, interioarele, totul era Marmon. Când compania a fost absorbită și producția sa a dispărut, lanțul de aprovizionare cu piese de schimb s-a uscat aproape complet. Nu există catalog în autoservire. Nu există replici generice. A avea nevoie de o simplă etanșare la direcție, o oglindă retrovizoare specifică, un panou de instrumente sau, Doamne ferește, o piesă structurală a cabinei devine o odisee. Opțiunile sunt 3 și toate sunt rele. În primul rând, să cauți într-un cimitir de mașini specializat în Marmon, unde prețurile sunt stratosferice pentru că piesa este insubstituibilă. În al doilea rând, să încerci ca un atelier de mașini grele să fabrice piesa la comandă, cu costurile de inginerie și fabricație unitară pe care aceasta le implică. În al treilea rând, să canibalizezi un alt Marmon, perpetuând ciclul. Ca instrument de lucru zilnic, un Marmon vechi este un elefant alb. Valoarea sa sentimentală și estetică este invers proporțională cu viabilitatea sa economică. Fiecare kilometru parcurs este un pariu, deoarece orice defecțiune, oricât de mică ar fi, poate însemna săptămâni de inactivitate și o factură cu 4, 5 sau 6 zerouri. Este camionul perfect pentru un muzeu sau pentru un colecționar multimilionar cu propriul său atelier. Pentru orice altă persoană, este un bilet sigur către faliment, o mașină frumoasă și inutilă care vă va aminti în fiecare zi diferența dintre un camion și o sculptură mobilă cu motor. Numărul 9. Western Star 4900. Înainte ca Western Star să se reinventeze ca o marcă de lux în cadrul grupului Daimler, cu modelele 5700 și 6900, exista legenda.
Western Star 4900 și frații săi din anii 80 și 90 erau camioane construite la comandă, cu un nivel de măiestrie și o complexitate mecanică care le făceau unice. Erau Cadillac-urile șoselei, dar cu mecanica unui transatlantic. Și tocmai acesta este motivul pentru care sunt un coșmar în lumea reală actuală. Complexitatea unui Western Star 4900 vechi este copleșitoare. Nu era neobișnuit ca aceste camioane să aibă sisteme pneumatice redundante pentru frâne și suspensie, scheme electrice labirintice cu relee și siguranțe dedicate pentru fiecare funcție și motoare atât de personalizate încât manualul de service era un document unic pentru fiecare șasiu. Filosofia era, dacă poți să-ți imaginezi, noi o construim. Rezultatul, decenii mai târziu, este un puzzle imposibil de descifrat pentru orice mecanic care nu este un maestru bătrân care a lucrat în fabrica originală. Costurile de reparație nu sunt mari, sunt stratosferice. O simplă problemă la sistemul sofisticat de aer condiționat al cabinei, care era adesea o unitate aftermarket de înaltă calitate instalată în fabrică, poate necesita fabricarea unui furtun special sau căutarea unui compresor învechit. O scurgere în sistemul complicat de aer al frânelor poate însemna demontarea a jumătate din cabină pentru a accesa o conductă îngropată în șasiu. Și deoarece multe componente erau personalizate sau de la furnizori care nu mai există, soluția este adesea o adaptare artizanală, cu pierderea ulterioară a fiabilității și riscul ca aceasta să afecteze alte sisteme interconectate. A deține unul dintre aceste Western Star clasice este ca și cum ai avea un avion privat vechi. Achiziția inițială poate părea o afacere, dar hangarul, atelierul, mecanicul specializat, la preț de aur, și piesele de schimb, făcute la comandă, te vor duce la ruină în timp record. Este o stea care a încetat să mai strălucească dintr-un motiv. Lumina sa era prea scumpă de întreținut. Pentru șoferul care caută un camion, nu un proiect de viață, vechiul 4900 este o cale directă către disperarea financiară. Numărul 8. Sinotruc sau FAW pe piețele non-native. Tentația este puternică, aproape irezistibilă. Un camion nou sau aproape nou, cu un preț care este o jumătate sau o treime dintr-un Volvo, un Scania sau un Freightliner echivalent. Mărci precum Sinotruc, FAW, Shackman sau Dongfeng oferă această promisiune pe piețele din Africa, America Latină și chiar în unele colțuri ale Europei de Est. Mirajul prețului inițial scăzut, însă, ascunde un deșert de probleme care apare imediat ce camionul părăsește reprezentanța. Problema fundamentală nu este întotdeauna calitatea inițială care s-a îmbunătățit, ci ecosistemul complet, sau mai degrabă lipsa acestuia. A cumpăra un camion nu înseamnă a cumpăra un produs, înseamnă a cumpăra acces la o rețea. O rețea de service calificat, de piese de schimb disponibile într-un termen rezonabil, de suport tehnic din partea producătorului și de o valoare de revânzare care să nu se evapore ca fumul. Aceste mărci, în afara pieței lor interne chinezești, duc lipsă de toate acestea. Rețeaua de service este de obicei rară și slab pregătită. Un atelier local poate îndrăzni să vă schimbe un filtru de ulei, dar atunci când apare o problemă cu sistemul de post-tratament al gazelor, foarte complex la motoarele moderne, cu electronica motorului sau cu transmisia, pur și simplu nu au instrumentele de diagnosticare, cunoștințele sau piesele de schimb. Camionul devine o decorațiune scumpă. Piesele de schimb pot dura luni de zile să ajungă, dacă ajung, trimise din China în containere maritime. Nu există o piață de piese de schimb alternative sau generice. Și apoi este valoarea de revânzare sau absența acesteia. Un camion este un activ, iar o parte din finanțarea sa se bazează pe faptul că îl vei putea vinde în câțiva ani pentru a ajuta la plata următorului. Un Sinotruc de 5 ani pe o piață non-chineză are o valoare reziduală aproape de zero. Nimeni nu-l vrea, pentru că toată lumea știe povestea. Rămâi blocat cu un activ care se depreciază rapid și este imposibil de lichidat. Prețul inițial scăzut este de fapt un preț complet. Plătești totul în avans, inclusiv imposibilitatea viitoare de a-l vinde și costurile opririlor interminabile din cauza avariilor fără o soluție rapidă. Este o ruină lentă, sigură și totală.
Numărul 7. International TerraStar. International Trucks, un nume cu o moștenire enormă, a făcut o eroare de calcul majoră cu TerraStar. Lansat la începutul anilor 2010, era un camion de serviciu de clasă 4/5, conceput pentru a concura cu Ford F-650 și Freightliner M2. Propunerea sa era un motor diesel International de dimensiuni medii și o transmisie automată Allison, toate integrate într-o cabină cu un stil distinctiv. Dar TerraStar s-a născut cu un defect de fabrică pe care International nu a știut sau nu a vrut să-l rezolve pe deplin. Probleme cronice și catastrofale cu transmisia sa. Modelul specific de transmisie Allison utilizat și integrarea sa cu motorul și software-ul vehiculului a fost un dezastru. Proprietarii și flotele au raportat defecțiuni extrem de premature, schimbări bruște, pierderi de putere și, în prea multe cazuri, distrugerea completă a transmisiei cu mai puțin de 100.000 de kilometri. Atelierele Allison independente au început să recunoască modelul ca un client frecvent și cu costuri ridicate. International a lansat revizii de software și campanii de service, dar pentru multe unități problema părea intrinsecă designului. Adevăratul păcat însă a fost abandonul. International, văzând vânzările scăzute și marea de plângeri, a decis pur și simplu să elimine TerraStar. L-a întrerupt fără un succesor clar, lăsând proprietarii cu un camion care avea reputația unei bombe mecanice cu ceas și, acum, cu stigmatul de a fi un model orfan. Obținerea de suport specific a devenit dificilă. Tehnicienii specializați în acest model erau puțini, iar bunăvoința fabricii de a rezolva problemele în garanție s-a evaporat rapid. A cumpăra un TerraStar astăzi înseamnă a cumpăra rămășițele unui experiment eșuat. Este foarte probabil să iei un camion a cărui componentă cea mai scumpă și critică, transmisia, are o probabilitate mare de a ceda catastrofal. Și când se va întâmpla, vei descoperi că soluția nu este nici ușoară, nici ieftină și că producătorul care l-a conceput și-a spălat deja mâinile de această problemă de ani de zile. Este modelul definitiv al unei achiziții proaste, un defect cunoscut, un abandon din partea producătorului și un cost de reparație care depășește valoarea vehiculului. O fundătură pe roți. Dacă crezi că acelea sunt rele, pregătește-te. Acum intrăm în teritoriul adevăratelor coșmaruri pe roți. Următorii 6 nu sunt doar achiziții proaste. Sunt găuri negre financiare care au dus la faliment flote întregi. Iată ce este mai rău dintre cele mai rele. Numărul 6. Freightliner Argosy. Într-o piață nord-americană obsedată de camioanele cu capotă lungă, Freightliner Argosy era o raritate. Un vehicul cu cabină peste motor, modern și impunător, conceput pentru aplicații unde lungimea totală era critică, cum ar fi în transporturile rutiere din Australia sau în anumite transporturi speciale. Cu toate acestea, destinul său a fost marcat de indiferență. Când Daimler a decis să-l retragă de pe piață, nu a făcut-o cu o ultimă fanfară, ci cu o tăcere administrativă care a devenit sentința sa perpetuă. Argosy nu este doar un camion scos din producție. Este un camion la care propriul său părinte a renunțat complet. Suportul oficial s-a evaporat. Nu există linie de asistență tehnică, nu există actualizări de service, iar manualele sunt relicve digitale în formate învechite. Dar adevăratul infern din nou este la piese. Argosy împărțea motorul și transmisia cu alte Freightliner, dar cabina sa, șasiul său specific și toate componentele caroseriei și de montaj erau exclusive. O ușă, un parbriz, un panou de instrumente, sistemul de climatizare al cabinei. Fiecare dintre aceste elemente este o piesă de muzeu. Centrele de dezmembrări care au avut cândva un Argosy l-au făcut bucăți de ani de zile, iar ceea ce a mai rămas este putrezit sau a fost deja vândut la un preț de aur. Costul unei reparații de caroserie după un incident minor este astronomic, deoarece implică o căutare aproape arheologică de piese și apoi instalarea acestora de către un atelier care probabil nu a văzut niciodată un Argosy în viața sa. Camionul devine o închisoare din care nu poți scăpa. Nu-l poți folosi de teamă să nu-l strici și nu-l poți vinde pentru că nimeni în deplinătatea facultăților mentale nu l-ar cumpăra. Este un monument al incompatibilității, o fundătură inginerească pe care Freightliner a preferat să o uite. Și dacă producătorul l-a uitat, ce speranță poate avea un proprietar privat?
Zero suport înseamnă zero viitor. Este o navă fantomă, navigând fără capitan sau port, așteptând naufragiul final. Numărul 5. Camioane rusești, KAMAZ, MAZ. Ispita poate apărea sub forma unei oferte irezistibile. Un KAMAZ 8x8 aproape nou, o bestie aparent indestructibilă, la un preț care pare un furt. Pentru cineva care are nevoie de un camion pentru o lucrare dificilă, cântecul sirenelor este puternic. Dar importul unui camion rusesc pe o piață occidentală, Europa, America, este una dintre cele mai catastrofale greșeli care se pot face. Nu este o chestiune de calitate, este o problemă de incompatibilitate totală a ecosistemelor. În primul rând, reglementările. Un KAMAZ sau un MAZI sunt proiectate pentru a respecta normele rusești, care sunt semnificativ mai permisive în ceea ce privește emisiile, siguranța pasivă și zgomotul decât normele Euro sau cele ale EPA. Legalizarea sa pentru a circula poate fi direct imposibilă. Nu are sistemele necesare de post-tratare a gazelor, nici înregistrările de omologare, nici certificările de siguranță. Este un obiect ilegal pe roți înainte chiar de a fi pornit. În al doilea rând, piesele de schimb. Lanțul de aprovizionare este inexistent în afara sferei de influență post-sovietică. Un filtru de combustibil, un senzor, o garnitură de ax. Piese care pentru un camion occidental sunt omniprezente, pentru un KAMAZ necesită o comandă la Minsk sau la Moscova, cu timp de așteptare de luni de zile, costuri de import exorbitante și amenințarea mereu prezentă a sancțiunilor comerciale care blochează expedierea. În plus, metrica pieselor este diferită. Șuruburile sunt milimetrice, dar de un standard distinct. Rulmenții sunt de o specificație neobișnuită. Până și filetul capacului de ulei este diferit. În al treilea rând, fiabilitatea în afara contextului. Aceste camioane sunt legendar de robuste în stepele rusești, dar această robustețe se bazează pe o simplitate brutală și pe o toleranță la jocuri mari. Într-un mediu occidental, unde se așteaptă precizie, performanță constantă și o integrare cu sistemele logistice digitale, ele sunt ca un elefant într-un magazin de porțelanuri. Consumă combustibil într-un ritm terifiant, sunt foarte lente și cabina lor este un chin în călătoriile lungi. A cumpăra un camion rusesc în afara habitatului său înseamnă a cumpăra o problemă monumentală, o mașină care nu va fi niciodată pe deplin legală, nu va fi niciodată pe deplin fiabilă și care te va izola de toată infrastructura de suport care dă viață unei companii de transport. Este un zid de cărămizi care te va lovi în față în fiecare zi. Numărul 4. Anumite modele de motor Caterpillar pentru șosea, C15, acert problematice. Aici tragedia are un nume venerat, Caterpillar. Timp de decenii, inelul oval roșu de pe partea motorului era un sigiliu de calitate de neclintit, de cuplu infinit și de durabilitate de 1.000.000 de mile. Apoi a venit era acert, tehnologia avansată de emisii reactive de la Caterpillar și în mod specific unele motoare C15 acert de la mijlocul anilor 2000. Aceasta nu este o problemă a unui camion, este problema unui motor legendar care avea un defect din naștere. Un defect atât de scump de reparat, încât a condamnat la dezmembrare camioane altfel perfect sănătoase. Problema se concentrează pe chiulasele cilindrilor. Concepute pentru a suporta presiunile extreme și temperaturile tehnologiei de emisii acert, unele dintre aceste chiulase prezentau microfisuri sau defecte de turnare. Cu timpul și utilizarea, aceste fisuri se propagă. Simptomul este amestecul de lichid, de răcire și ulei, pierderea compresiei și, în cele din urmă, defecțiunea catastrofală. Reparația nu este o simplă lucrare de garnitură. Necesită demontarea completă a părții superioare a motorului, înlocuirea chiulaselor defecte, care costă o avere în sine, și adesea, rectificarea blocului. Manopera specializată pentru această lucrare la un motor C15 este astronomică. Factura totală pentru această reparație poate varia cu ușurință între 25 și 35 de mii de dolari. Și aceasta este dilema apocaliptică. Multe dintre camioanele care aveau aceste motoare, vechiul Kenworth T800, Peterbilt 379,
pot avea, pe piața actuală, o valoare între 40 și 60 de mii de dolari. Ce proprietar în deplinătatea facultăților mentale ar investi 30 de mii de dolari pentru a repara un motor într-un camion care valorează 50? Răspunsul este nimeni. Aceste camioane, atunci când motorul cedează, sunt vândute pe piese sau sunt trimise direct la fier vechi. Fantoma C15 Acert problematic a creat o piață a terorii. A cumpăra un camion din acea eră, fără o istorie de service exhaustivă și documentată despre starea chiulaselor, înseamnă a juca ruleta rusească cu un cartuș în fiecare cameră. Înseamnă a moșteni o bombă cu ceas, al cărei ticăit este măsurat în dolari pe minut, și a cărei explozie înseamnă pierderea totală a investiției. Numărul 3. Marca GNAF. GNAF nu este un producător de camioane, este un producător de tancuri cu licență de camion. Născută în țările de jos, rațiunea sa de a fi este de a construi vehicule hiperspecializate pentru cele mai extreme aplicații de pe planetă. Transportul turbinelor eoliene, vehicule pentru industria petrolieră din Arctic, camioane pentru minele de suprafață. Un GNAF este o capodoperă a ingineriei, cu axe de design propriu, sisteme de suspensie hidropneumatică, cadre din oțel aliat și motoare de putere foarte mare. Și este, fără îndoială, cel mai prost camion pe care îl poți cumpăra pentru orice altceva decât aplicația sa specifică originală. Aduce un GNAF pe drumuri normale este ca și cum ai folosi un costum de astronaut pentru a merge la cumpărături. Totul la el este optimizat pentru rezistență extremă, nu pentru eficiență, confort sau cost. Consumul de combustibil este monstruos, pentru că împinge o masă enormă cu o aerodinamică de cărămidă. Anvelopele sunt speciale, cu profil jos și prețuri stratosferice. Suspensia, minunată pentru a absorbi pietre de jumătate de metru, este incomodă și reactivă pe o autostradă. Dar adevărata gaură neagră este întreținerea. Nu există un atelier de la colț pentru un GNAF. Fiecare intervenție necesită tehnicieni specializați, unelte specifice și, bineînțeles, piese de schimb pe care le fabrică doar GNAF în Olanda. O revizie de rutină costă cât o reparație majoră la un camion normal. O defecțiune la sistemul hidropneumatic complex poate costa mai mult decât valoarea unui camion second-hand de la o marcă convențională. Este un vehicul conceput astfel încât costul de operare să fie un detaliu secundar într-un proiect de sute de milioane. În mâinile unui proprietar operator sau a unei flote mici, este un cancer financiar. Este epitomul elefantului alb, un activ cu o capacitate uimitoare care, în contextul greșit, te consumă viu cu cheltuieli până nu mai rămâne nimic. A cumpăra un GNAF fără un contract de milioane care să-i justifice existența este definiția nebuniei de afaceri. Numărul 2. Camioanele din era Navistar MaxxForce. La începutul anilor 2000, Navistar International a luat o decizie strategică îndrăzneață și, în retrospectivă, dezastruoasă. A decis să-și dezvolte propria familie de motoare diesel cu emisii avansate, MaxxForce, pentru a nu mai depinde de furnizori precum Cummins. Motoarele MaxxForce 11 și 13, care au echipat mii de camioane International ProStar și Lone Star, au devenit rapid sinonime cu cel mai mare eșec de inginerie din istoria modernă a transporturilor nord-americane. Problemele au fost multiple și sistemice. Designul sistemului de recirculare a gazelor de eșapament, EGR, era intrinsec problematic, ducând la o carbonizare masivă, la defecțiuni ale supapelor și la un consum necontrolat de ulei. Sistemele de post-tratare eșuau constant. Motoarele sufereau de pierdere de putere, opriri în mijlocul drumului și o durată de viață ridicol de scurtă. Flotele vedeau cum aceste camioane noi petreceau mai mult timp în atelier decât pe drum. Navistar a încercat să repare problema cu actualizări de software și revizii, dar defectul era unul de design fundamental. Rezultatul a fost o avalanșă de procese colective, o pierdere de încredere a clienților din care Navistar nu și-a revenit niciodată complet și o piață de vehicule second-hand otrăvită. Cumpărarea unui International ProStar din era MaxxForce înseamnă cumpărarea unei loterii, unde singurul premiu este o factură de reparație de $20.000 pentru o reconstrucție a motorului. Aceste camioane au o stigmatizare atât de profundă încât valoarea lor reziduală este practic nulă.
sunt fantomele răzbunătoare ale unei decizii corporative proaste și au ruinat financiar sute de proprietari operatori și flote mici. Este experimentul eșuat care a distrus credibilitatea unui brand centenar. Să le atingi, chiar dacă prețul pare un chilipir, înseamnă să atingi lepra mecanică. Numărul 1. Orice camion al producătorului dispărut, Oliver. Și am ajuns în abis. Locul numărul 1 nu este pentru un model anume, ci pentru un principiu universal de supraviețuire în lumea transporturilor. Cel mai rău camion pe care îl poți cumpăra este oricare al cărui producător a dispărut de pe hartă fără a lăsa un moștenitor clar, o rețea de suport sau o arhivă de planuri. Mărci precum Oliver, Brockway, White, în dispariția sa finală, sau Diamond Reo în America, sau Seddon Atkinson, IRF, în anumite contexte din Europa. Acestea nu sunt mărci întrerupte de o megacorporație care încă există, cum ar fi Sterling. Sunt mărci moarte și îngropate, ale căror active au fost lichidate și ale căror designuri s-au pierdut în negura timpului. A cumpăra un camion de la o astfel de marcă înseamnă a cumpăra o fosilă. Înseamnă a achiziționa un obiect care nu mai are loc în ecosistemul mondial. Nu există producător. Nu există departament de piese. Nu există ingineri pe care să-i suni. Nu există dezmembrări specializate pentru că nu se mai fabrică de 30 de ani. Fiecare componentă, de la cel mai mic șurub până la cel mai mare panou al cabinei, este o relicvă. Dacă se strică, nu se repară, se reinventează la un cost care nu are nicio legătură cu realitatea. Aceste camioane sunt monumente ale inutilității. Pot fi impecabile, pot avea un motor care încă funcționează, dar valoarea lor practică este zero. Sunt capcane ale nostalgiei. Un naiv poate vedea un Oliver bine conservat și să se gândească ce frumusețe, ce oportunitate. Un expert vede un sicriu pe roți. Nu este un vehicul, este o responsabilitate. Nu poate fi operat de teamă să nu se strice. Nu poate fi vândut pentru că nu există un cumpărător rațional și nu poate fi oferit cadou pentru că ar fi un blestem pentru destinatar. Este falimentul total materializat. Reprezintă investiția absolută fără posibilitate de returnare, pierderea pură. Prin întruchiparea morții definitive a oricărei posibilități de suport, utilitate și valoare, orice camion al unei mărci dispărute fără o rețea de sprijin ocupă, cu toată duritatea cazului, primul loc în această listă a ceea ce nu ar trebui să cumperi niciodată. Este lecția finală. În transport, nu cumperi un camion, cumperi acces la un sistem viu de sprijin. Și dacă acest sistem a murit cu decenii în urmă, ceea ce duci acasă nu este un activ, este un cadavru foarte greu.